pantofi. Și acum dați. Lasă-le în apă, dar nu... Așa și trage spre tine. Atât, stop. Iar le duci în față, spre pantofi. Spre pantofi. Bă, acolo ți-s pantofi. Nu știu! Spre pantofi. Eu cum mă mai întorc? Serios vorbesc? Uite, vezi cum te întorci? Poate eșuez pe aici. Eșuezi pe Acum cu amândouă, așa. Apasă-le în jos, așa. Apasă-le, așa. Hai. Bine, Cris! Uha! Deja ai viteză! Ștergem tot, atunci puteți pune bagajele fără probleme și nu se mai urcă nimeni. Nu e bine. Ai văzut? Așa, așa. Așa, vai, deja ești expertă, mă! Opa! Prea direcția e problema. Unde te duci acum? Acolo, altul se duce la plimbare. Dacă acolo ducem asta mare. Vezi că asta mare... Deci dacă vrei să ieși din barcă, ieși, dacă nu mai du-te în altă parte. Du-te înapoi pe spate. Hai, nu mai pleca. Că ne dai aici emoții. Cealaltă, cealaltă. Stai că vreau să mi-o îndrept către tine. Opa! Eu nu știu ce fac! Gata, gata, nu mai e unde scoase sus. Acum trebuie să vină Adrian să te tragă cu barca la mare. Dar nu mă trageți că numai că plec iară! Da, de unde să te aduc? Hai, vă rog, repede, repede, repede! Așa-mi place, până la Băi, Adrian, cu atâta forță ai putut să tragi că ai rupt sfoara. Nu mai trageți! Hai, dragă, că te duci înapoi. Dar nu mai trage de acolo, că deja nu mai vine barca. Dar nu, mă ții. Și ăsta unde se ancorează? Nu zi un interviu, ceva? Deci merită să încercați așa ceva, dar nu singur, cu cineva care a mai făcut asta în spate. Altfel pleci cu pluta. În spate? Adică să ții